Salutare, bă băieți! Eu sunt Hiraga și ăsta e primul episod pe Metin 2 Xenon. Astăzi am zis să facem un case opening, așa, să deschidem și noi niște cufere norocoase, să arătăm începătorilor cam câți bani ai putea să faci din câteva cufere la eventul de cufere. Așa că hai să începem să vedem dacă scoatem ceva din ele. Bun, și cam asta a fost cam asta a fost cuferele. 30 de cufere, am făcut ceva, nu mă așteptam la atât de multe șarfe. Și ia să vedem așa o investiție, deci am dat 1.3 KK pe ele, plus ce am mai băgat undeva la 60 KK, deci nici 1.4 miliarde și am făcut așa o dată. Ia să vedem cât avem aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, avem 8 șarfe. Cam cât e o șarfă de asta? Șarfă Lord Nobilă. Era undeva la 90, dacă rămân și el 90 100 de milioane. Și noi avem 2, 4, 6, avem 8, undeva la 700 de milioane doar eșarfele. Și avem o dată 700. Aici 50 KK, 60 de fapt, mai avem aia 10. La aditiv ne-a dat foarte mulți aditivi mici, ceea ce e foarte bine, sunt foarte scumpi, foarte scumpi. E 50 KK bucata și sunt 12 aditivi, 600 KK. Pereche de cercei de os, 150. 3 aditivi puternici, 80 KK bucata, 240. Și am mai luat ăsta 10 citite. E 8 KK bucata un citit plus 80. Mai avem aici vraja mânușilor. 3 le-am avut eu deja. Deci 3 le-am avut eu și le dăm la parte. Am luat 9 și e 50 de cacao bucată. 5, da, și pe acolo 45-50. Și mai avem încă 450 cacao. Și acum să facem un mic calcul. Scoatem frumos calculatorul.
și avem 700 plus 60 plus 600 plus 150 240 plus 80 plus 450. Am ajuns la suma totală de 2 miliarde 280. Deci hai să zicem 2.3 k. Deci da, eventul ăsta ne-a scos foarte drăguț. Stai, am uitat de Orisoane. Ce bou sunt. Efectiv, eu am uitat de Orisoane. Orisoane nu le-am mai pus. Sau le-am pus? Nu le-am pus. Orisoanele sunt 80 kk bucate, sunt 5. Mai punem 400. Suma totală 2.7 miliarde. Bun, cam asta a fost clipul, mă băieți. Ne auzim data viitoare.